În numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. O Doamne, Atoțiiitorule și Făcătorule al cerurilor și al pământului, la acesta în miezului de noapte, în cu smerenie înaintea Ta, cerându-ți milostivirea și harul. Primește-te, rog, rugăciunea robului tău și privește cu bunăvoință spre nevrednicia mea. Preasfinte și atotputernice, tu ești izvorul înțelepciunii și al puterii și doar prin tine toate cele văzute și nevăzute își află rostul și desăvârșirea dăruiește te rog, limpezimea minții și tăria sufletului pentru a te slăvi în toată viața mea. Prea puternice, Doamne, învață-mă să umblu pe căile dreptății tale și să mă ferez de toate cele pierzătoare de suflet. În ceasul acesta, când tăcerea nopții învăluie toate cele, revarsă asupra mea pacea ta, cea dumnezeiască și umple inima mea de bucurie și nădejde. Cu glas smerit și inima curată, te rog, apără-mă de toate ispitele și vicleșugurile vrăjmașului, dăm putere să biruiesc toate încercările și să rămân statornic în credință. Să fie, Doamne, voi ta în toate zilele vieții mele, precum în cer, așa și pe pământ. O împărate ceresc, mângâietorule, Duhul adevărului, cel ce pretutindenea ești și toate le împlinești, comoara bunătăților și dătătorule de viață, vino și te sălășluiește într noi și ne curățește de toată întinăciunea și mântuiește, bunule, sufletele noastre. Pentru rugăciunile preacuratei mai citale, ale puterilor cerești, celor fără de trupuri, ale Sfântului Ioan Botezătorul, ale Sfinților Apostoli Petru și Pavel, ale Sfântului Ierarh Nicolae, ale Sfintei Parascheva, ale Sfântului Mare Mucenic Gheorghe, ale sfinților trei erarhi, Vasile cel Mare, Grigore Teologul și Ioan Gură de Aur, și pentru ale tuturor sfinților tăi, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin.